Julieta Popescu a fost întotdeauna o femeie discretă. La cei 39 de ani ai săi, locuia singură într-un apartament vechi din centrul orașului Brașov, împreună cu fiul ei, Matei, în vârstă de 22 de ani. De când soțul ei murise, cu 7 ani în urmă, viața ei se învârtea în jurul rolului de mamă și gospodină, păstrând aparența liniștită pe care o aștepta societatea de la o văduvă respectabilă. Însă nimeni nu știa cât de mult îngea să se simtă din nou vie, ziua aceea începuse ca oricare alta. Matei se pregătea să plece la facultate, luându-și cafeaua și cozonacul de la bucătărie. Mamă, azi vine prietenul meu, Leonard, să învețe aici. Îți mai aduce aminte de el? Întrebă el în timp ce mesteca o bucată dulce. Leonard? Păi, da, știu, cu părul ăla creț și ochii verzi, foarte politicos. Da, sigur că mă aduc aminte. O să ajungă mai devreme, dar eu trebuie să duc niște acte la primărie, așa că îi poți deschide tu. Julieta a dat din cap fără să stea prea mult pe gânduri, s-a dus să se schimbe. A ales o rochie simplă de bumbac verde-mentă, cu nasturi pe piept, care îi venea puțin peste genunchi și contura formele mai mult decât a fi trebuit, dar era lejeră și confortabilă. Nu-și imaginase că cineva o va pri cu alți ochi. La ora 10:30 a sunat soneria. Julieta a deschis ușa încă purtând halatul pe deasupra rochiei, ținându-le cu o mână în timp ce își aranja părul. Bună ziua, doamnă Popescu, a spus Leonard cu o voce caldă, dar cu un zâmbet care o făcea să simtă o emoție ciudată. Salut, Leonard, intră, Matei o să se întoarcă mai târziu. Leonard pășea înăuntru purtând un rucsac și o sacoșă cu cozonaci. I-a oferit unul, iar fără să-și dea seama, cei doi stăteau acum la masa din sufragerie, savurând cafeaua și schimbând vorbe despre studii, planuri și amintiri, dar ceva s-a schimbat când Julieta s-a ridicat să ia ceva din bucătărie. A simțit privirea lui Leonard căzând pe picioarele ei dezgolite pe lângă despicătura rochiei. Nu a spus nimic, doar s-a prefăcut că nu observă și s-a întors la masă, mai conștientă ca niciodată de fiecare clipă, de fiecare atingere subtilă a stofei de pielea ei. Doamnă Popescu, a spus Leonard lăsând ceșcuța jos, sunteți foarte frumoasă. Păi, scuză-mă că spun asta, a adăugat el, iar Julieta simțea cum obrazii îi se înroșesc și stomacul îi face nod. Leonard, nu spune asta, eu sunt mama prietenului tău. Și ce dacă? A șoptit el, privind-o cu o intensitate care o făcea să tremure. Nu par deloc că ai 39 de ani, ai putea fi colegă de facultate. Julieta a râs, stânjenită, iar el nu și-a luat privirea de la ea. Tremura, nu de frică, ci pentru că de ani buni nimeni nu o mai privise așa. S-a simțit femeie, nu mamă, nu gospodină, femeie. Vrei să ne uităm la un film până vine Matei? A întrebat ea. Desigur, ce preferați? Au pus o comedie romantică și s-au așezat pe canapea, la început puțin distanțați, însă treptat, picioarele le-au început să se atingă. Julieta simțea cum îi tremură mâinile când ținea ceștile cu cafea. Leonard a observat și a luat-o de mână. Nu trebuie să fie de la cafea. S-au privit în liniște, iar degetele lui au început să-i mângâie ușor pielea. Ea a închis ochii pentru o clipă, amintindu-și cum era să te simți dorită. Leonard, a șoptit ea, nu ar trebui. Știu, a răspuns el cu voce răgușită, dar nu pot să mă opresc. Înainte să se întâmple ceva mai mult, a sunat telefonul. Matei? Vin imediat, a spus ea. Leonard s-a retras imediat, iar Julieta s-a dus repede să-și spele fața. Când s-a întors, el deja strânsese ceștile și era la ușă, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Mulțumesc pentru cafea, doamnă Popescu, a fost delicioasă. A încuvințat în tăcere, cu inima bătându-i cu putere. Când a închis ușa, nu știa dacă ce simțea era vină sau speranță. Dar în acea noapte, privindu-se în oglindă, nu s-a văzut mamă, nu văduvă, s-a văzut femeie din nou, dimineața s-a trezit înainte de răsărit. Somnul nu-i fusese odihnitor, se întorcea în pat, retrăind fiecare privire, fiecare atingere a lui Leonard, ca pe un secret ce pulsa în pielea ei. Senzația mâinii lui pe a ei nu era doar o mângâiere, ci un semnal că încă putea fi văzută, dorită. S-a ridicat încet, a pășit desculță prin casă, tăcută, aerul răcoros al Brașovului intrând pe fereastra bucătăriei, și-a făcut un ceai de scorțișoară, lăsând și părul liber, de obicei prins,
pentru a nu se distrage. A pregătit micul dejun pentru Matei cu mai multă grijă ca de obicei. Ouă jumări cu roșii, pâine caldă, suc natural. A purtat o rochie blomarin de in, care îi evidenția talia, fără să fie scurtă sau decoltată, dar cu o croială delicată și feminină suficient pentru a se simți diferită. Matei a îmbrățișat-o înainte să plece. Mulțumesc, mamă, a fost delicios. Ești foarte frumoasă azi, o să ieși? Poate merg mai târziu la piață, a mințit ea. A zâmbit și a plecat, iar ea a rămas singură, privind ceasul. Trecuseră doar 30 de minute când soneria a sunat din nou. Nu a întrebat cine e, îl știa bine. Bună dimineața, Julieta. Leonard nu avea rucsac, doar o cămașă albă suflecată la mâneci și blugi. Părul creț era încă ușor umed, ca și cum tocmai ieșise de la duș. Matei mi-a spus că nu o să fie azi acasă. Te deranjează dacă stau puțin? Nici de cum, intră. A pășit cu încredere, de parcă ar fi cunoscut fiecare colțișor al casei, s-au așezat în sufragerie. Julieta ștergea masa, încercând să nu-l privească, dar vocea lui o ținea prinsă ca un fir invizibil. M-am gândit mult la tine noaptea trecută, a zis Leonard, coborând glasul. Trebuie să treacă. De ce să treacă? Îmi place de tine, te admir. Am aproape dublul vârstei tale, dar par mai tânără decât multe fete din anul meu. Nu vorbesc despre vârstă, ci despre ceea ce simt când sunt lângă tine. Ea s-a încremenit și și-a coborât privirea. El s-a ridicat și a întins mâna. Vreau să te duc undeva, doar o plimbare. Dacă nu-ți place, te aduc înapoi. A acceptat fără să știe de ce, deși știa foarte bine. Au ajuns la marginea orașului, unde se afla grădina botanică. Copaci înalți, umbră răcoroasă, păsări cirirând, oameni plimbându-se, dar nimeni nu privea cu atenție. Au mers pe alei pietruite și într-o poiană Leonard a întins o pătură adusă în rucsac. S-au așezat și el i-a scos pantofii, mângâindu-i gleznele dezgolite, ca și cum fiecare centimetru al ei ar fi fost o floare ce merita atenție. Ea a simțit un fior și nu s-a oprit. Ai cei mai frumoși picioare pe care i-am văzut vreodată, a șoptit el, trecând cu vârful degetelor peste tălpile ei. Îi ascunzi mereu așa? A râs ea stânjenită. Nimeni nu mi-a spus asta până acum. Eu da, de când te-am văzut prima oară. I-a oferit fructe, struguri, căpșuni, apoi s-a întins cu capul pe picioarele ei. Ea îi mângâia părul în tăcere, ca și cum ar fi făcut asta de 1000 de ori. S-a simțit în pace, o pace cu dorințe reținute, plutind în aer. Nu au fost săruturi sau atingeri interzise, dar focul din privire era tăcut, lent, profund. Când a ajuns acasă, a strâns mâna lui cu a ei, fără să scoată o vorbă. Ușa care ieri era doar întredeschisă, acum era larg deschisă. În acea noapte, Julieta s-a dezbrăcat încet, punându-și pe ea un halat de mătase roz pe care nu mai purtase de dinainte de a rămâne văduvă. S-a privit în oglindă, mângâindu-și gâtul, clavicula, picioarele. Era vie și dornică. A dormit cu un zâmbet periculos și dulce, dar dimineața următoare, cu o certitudine nouă, știa că nu mai putea să prefacă că Leonard nu trezise ceva adânc în ea. De când murise soțul, trăise pe pilot automat, grijă pentru Matei, curățenie, gătit, să fie corectă. Acum, însă, își amintea cum e să tremur doar la o privire. Matei a plecat de vreme la facultate, iar ea s-a prefăcut ocupată, dar tot ce făcea era să verifice telefonul, așteptând un mesaj care nu venea. Până la ora 11:23, când a primit o notificare. Ești singură azi? Pot să trec puțin? Nu vreau să te văd doar ca pe mama prietenului meu. Vreau să te văd așa cum ești, Julieta. Mâinile îi tremurau când a răspuns cu un singur cuvânt. Vino. S-a ridicat, a deschis dulapul și, instinctiv, a ales ceva diferit. O rochie albă de bumbac, fără mâneci, cu bretele subțiri și spatele descoperit, materialul fin contura silueta la fiecare pas. A sortat-o cu sandale aurii cu barete fine, lăsându-și picioarele proaspăt vopsite în roșu cireș. Nu știa de ce a avut grijă atât de mare de acest detaliu. Poate știa, când a sunat soneria, inima îi bătea ca unui adolescent. I-a deschis fără să spună nimic. Leonard o privea în tăcere, coborându-și privirea încet de la gât până la picioarele ei. Ești radiantă, a șoptit. Intră, ne așezăm în living. Aerul era încărcat de ce nu se spunea. A pornit un ventilator,
dar tot se simțea căldură înăuntru. Am visat cu tine azi noapte, i-a spus Leonard, privind-o fix. Ah, da? A fost un vis bun sau rău? Unul care m-a făcut să mă trezesc cu inima bătând tare. A încercat ea să glumească, încrucișând picior peste picior, el nu-și lua ochii de la ea. Știi ce-mi place cel mai mult la tine? Vârsta mea? A zis ea cu sarcasm. Nu, gâtul tău, spatele, gleznele și cum umbli desculță prin casă. E hipnotizant. Își întoarse privirea, rușinată. El s-a apropiat încet, așezându-se pe podea, chiar la picioarele ei. A luat unul dintre picioarele ei cu bâlândețe. Pot? A întrebat. Ea a încuvințat fără să scoată un sunet. Începu să-i maseze talpa cu degete calde și ferme. Fiecare centimetru de piele devenea o scânteie. Julieta închise ochii și respira adânc. Nimeni nu o mai atinsese așa de ani de zile. Apoi urcă cu vârful degetelor până la gleznă, cu o delicatețe aproape sacră. Se simțea venerată, ca un secret sacru. Julieta, șopti Leonard, numele ei sunând ca un vers în acea liniște. Nu mai spune nimic, îi răspunse ea, plecându-se spre el, mângâindu-i părul și obrazul. Simți răsuflarea lui pe încheietura mâinii. Dintr-o dată a sunat telefonul. Era Matei. Mamă, ești acasă? Vin acum. Leonard se eliberă imediat, ca și cum ar fi fost prins furând un tezaur. Trebuie să plec, șopti în grabă. Ieși pe ușa din spate, îi indică ea fără să-și găsească cuvintele. Deschise ușa și ieși în tăcere. Julieta rămase singură în sufragerie, rochia încă păstrând mirosul parfumului lui. Matei a venit 10 minute mai târziu. Ea i-a servit masa ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. El a pus întrebări, ea a răspuns mecanic, dar mintea îi era încă pe canapea, cu Leonard, cu mâna lui pe gleznă, cu alura lui în aer. În acea seară s-a culcat fără să aprindă lumina, mângâindu-și piciorul încet, ca și cum ar fi fost degetele lui. Și-a șoptit numele o singură dată, apoi s-a acoperit cu cuvertura de parcă ar fi fost un copil care vrea să se ascundă de Dorință. Dar era prea târziu. Dorința o găsise și nu mai era de plecat. O săptămână întreagă viața ei a fost un dans între rutină și dorință. Dimineața, mama model și gospodina, iar după ce Matei pleca, o femeie care ascundea parfumuri noi în dulap, purta lenjerie fină sub hainele simple și se vedea în oglindă frumoasă, nu din vanitate, ci pentru Leonard. El venea din când în când, nu în fiecare zi, nu la ore fixe. Parcă și el înțelegea că relația lor trebuia să rămână pe linia fină dintre ce se întâmplă și ce nu trebuie să se întâmple. Într-o vineri după amiază, când Matei era la curs, Leonard a venit fără să anunțe. Julieta i-a deschis ușa cu mâinile încă pline de făină. Fac cozonac, a râs ea. Pot să văd? N-am văzut niciodată o femeie atât de frumoasă cu făină pe față. S-a rușinat. El a intrat direct în bucătărie, s-a așezat pe un scaun și o privea în timp ce ea frământa aluatul. Privirea lui era lentă, intensă, când s-a întors să bage tava în cuptor, a simțit mâinile lui pe talie. S-a oprit, o îmbrățișă pe la spate. Simți aroma vaniliei? Șopti, sprijinindu-și capul pe umărul ei. Respirația îi crescuse. Ea nu s-a mișcat, nu s-a apărat. Mâinile lui au alunecat pe șoldurile ei, fără să treacă de limită, doar presiune, doar căldură. S-a întors, față în față cu el purta o roche vaporoasă, fără mâneci, cu flori delicate. Leonard îi admira claviculele, încheieturile, cum rochia îi venea strânsă pe corp. Nu face asta, Leonard. Ce? Să mă privești așa mă faci să uit tot ce nu trebuie să uit. Julieta, cu tine nu vreau să uit, vreau să mă amintesc. Degetele lui au căutat mâinile ei. S-au ținut strâns, ca și cum asta ar fi fost de ajuns. Dar apoi ochii lui au căzut asupra picioarelor ei goale, cu oja strălucind încă. S-a aplecat, i-a sărutat tălpile. Julieta s-a cutremurat din cap până în picioare. Nu era un sărut vulgar, era o ofrandă. Știi ce mi se întâmplă cu tine? A întrebat el, fără să-și ia ochii de la pielea ei. Niciodată nu m-am simțit așa cu nimeni. Cu tine nu vreau să te am, vreau să te protejez, să te văd fericită.
Cuvintele astea au durut-o mai tare decât orice atingere, pentru că erau adevărate. Leonard, tu ești un copil și eu sunt mama prietenului tău. Nu ești copil, și tu nu ești doar mamă. Ești o femeie frumoasă, vie, irezistibilă. Nu vezi asta? Nu știa ce să răspundă, s-a ridicat, i-a sărutat fruntea și a plecat fără să spună nimic altceva. Tava cu cozonac era încă în cuptor, dar trupul ei era deja copt de dor, de îndoieri, de emoții fără nume. În acea seară, Matei a rămas să studieze la facultate. Julieta a aprins lumânări și-a pus un cămaș de noapte vechi, din satin roz pal și a umblat desculță prin casă, ca pe un scenariu. S-a culcat cu ușa balconului deschisă, cortina fluturând în vânt. Pentru prima oară în ani, a dormit fără lenjerie intimă, nu din dorință perversă, ci din libertate. A visat cu Leonard. Visul a fost simplu. El intra în cameră și nu făcea nimic altceva decât să o privească. S-a trezit înmuiată de dorință, cu inima bătând ca și cum chiar ar fi fost lângă ea, era duminică. S-a trezit devreme, dar de data asta nu i-a pregătit micul dejun. Nu putea, îi tremurau mâinile. Noaptea trecută, după visul cu Leonard, se trezise plângând, nu de tristețe, ci de frică. Frică să nu se piardă în asta, frică să nu fie văzută, frică ca Matei să afle, frică că totul era prea adevărat. A mers la biserica de cartier, cum mai făcea din când în când. A purtat o rochie lungă, albastru închis, cu mâneci din dantelă, ceva discret care îi acoperea trupul, dar nimic nu putea ascunde ce simțea în interior. Era copăleșită, s-a așezat pe unul dintre băncile de lemn, singură, privind vitraliile, figurile în tăcere. A închis ochii, a cerut iertare, dar și curaj, pentru că, oricât de dureros ar fi fost să recunoască, nu voia să renunțe la ceea ce simțea. Ieșind din biserică, Leonard era la ușă, ca și cum i-ar fi urmărit pulsul. Ce cauți aici? Nu știu, simțeam că trebuie să te văd. Au mers împreună, în tăcere, ea simțindu-se expusă, ca și cum tot satul ar fi știut, ca și cum fiecare pas ar fi răsunat prea tare. Leonard, asta nu poate continua. Nu e corect nici pentru tine, nici pentru mine. De ce? Pentru că sunt tânăr? Pentru că sunt prietenul fiului tău? Sau pentru că tu nu te simți demnă? L-a privit, fără răspuns. Îți jur, a spus el oprindu-se și luându-i mâinile în ale lui, că nu am simțit asta pentru nimeni altcineva. Tu mă faci să vreau să fiu mai bărbat, mai bun. Real, ochii i s-au umplut de lacrimi. Și ce facem cu ceea ce simțim? Trăim, a răspuns el fără entare. Avem grijă, ascundem dacă e nevoie, dar nu negăm. În acea după-amiază, Matei a plecat într-o excursie cu colegii, un proiect de teren ce dura câteva zile. I-a sărutat fruntea la plecare, ca pe când era copil. Ai grijă de tine, mamă. Ea a încuvințat, știind că nu va fi singură în acea noapte. Leonard a venit, a intrat fără să spună nimic, a închis ușa și a rămas privind-o. Julieta purta o rochie neagră, mulată, cu o despicătură pe picior, părul lăsat liber, buzele vopsite. Tremura. El s-a apropiat nu ca un băiat în căutare de aventură, ci ca un bărbat care vrea să aparțină. I-a mângâiat fața, apoi umerii, brațele, a sărutat încheieturile, coatele, genunchii, ca și cum fiecare parte a ei ar fi fost de neatinși, dar demnă de adorare, s-au întins pe canapea, înfășurați într-o pătură. El o ținea strâns, respirația lui era în gâtul ei, mâna pe talie, fără grabă, fără pretenții, și tocmai când tăcerea devenea mai adâncă, el i-a șoptit: și dacă am fugi într-o zi? Unde? Unde nu ne cunoaște nimeni, unde tu să nu fii mama lui Matei și eu să nu fiu prietenul fiului tău, unde să fim doar Julieta și Leonard. Ea nu a răspuns, a închis ochii. A doua zi a primit un telefon neașteptat. Era Matei, vocea lui tremura. Mamă, Leonard a avut un accident. L-au dus la spital. Vin imediat. Telefonul i-a căzut din mână, lumea i s-a oprit în loc, totul s-a învârtit, pământul a dispărut. A fugit, cu rochia de cu seara, fără machiaj, fără suflare, la spital. L-a găsit dormind, bandajat, palid. Matei a încercat să o cuprindă, confuz de lacrimile ei. De ce plângi atât, mamă? Ești bine? Nu a răspuns, doar i-a privit pe amândoi, pe el și pe Leonard. Asistenta a spus că se va trezi curând. Julieta s-a așezat lângă el, i-a luat mâna cu delicatețe și a șoptit: nu mur acum, nu acum,
când abia începusem să mă simt vie lângă tine și atunci Leonard a mișcat un deget, doar atât cât să știe că povestea lor nu se terminase. Casa veche din centrul Brașovului părea mai tăcută decât de obicei, chiar și ecoul pașilor Julietei răsuna ușor pe parchetul din lemn, deși ea încerca să pășească cu grația unei femei care încearcă să-și ascundă furtuna interioară. În timp ce ținea mâna lui Leonard, palidă și fragilă sub bandaje, inima îi bătea într-un ritm haotic, ca și cum ar fi vrut să sară din piept. Aerul steril al sălii de terapie intensivă era greu, iar lumina fluorescentă arunca umbre reci pe chipul ei brăzdat de riduri fine, semnele unei vieți trăite cu grijă, în tăcere. Julieta își amintea cum, cu doar câteva zile înainte, se simțea o femeie înflăcărată, plină de dorință, iar acum se găsea în această lume rece, cu sufletul sfâșiat între speranță și teamă. Leonard, băiatul cu părul creț și ochii verzi care îi adusese atât de multă lumină, era acum o umbră a ceea ce fusese, iar ea nu știa dacă va mai putea să păstreze aprins focul care începuse să ardă înăuntrul ei. În timp ce asistenta schimba perfuziile, Julieta simți un fior rece care i-a străbătut coloana. Trebuie să fii puternică, Julieta. Leonard are nevoie de tine, îi spusese ea cu o voce caldă, dar fermă, în timp ce îi așeza o pernă sub cap băiatului. Odată singură în salon, Julieta își lăsă capul pe brațul lui Leonard, închizând ochii și simțind cum lacrimile îi curg pe obraș. Nu acum, nu când abia am început să trăiesc, șopti cu glas tremurat. Nu pot să te pierd, Leonard. În acele momente fragile, gândurile îi zburau înapoi la zilele petrecute împreună, la felul în care îi mângâia picioarele, la glasul lui cald care o făcea să se simtă din nou femeie, nu doar mamă sau văduvă. Își aduse aminte de rochia albă, de sandalele aurii și de felul în care Leonard o priveau cu o pasiune nevinovată, dar profundă. Parcă totul fusese un vis, iar acum trebuia să se trezească din el într-o clipă. Ușa salonului se deschise și Matei intră, cu pași grei și privirea încărcată de neliniște. Mamă, cum e?" întrebă, încercând să-și stăpânească emoțiile. Julieta îi zâmb cu greutate, încercând să-și ascundă suferința. Tare greu, Matei. Dar trebuie să avem răbdare. Leonard este un luptător, Matei se așeză lângă ea și îi strânse mâna. Știi, Leonard mereu a fost un tip coleric, dar când e cu tine, parcă se schimbă. Spunea că îl faci să fie mai bun. Julieta oftă și-și întoarse privirea spre patul gol, unde Leonard dormea. Da, Matei. Și eu am simțit asta. Pentru prima oară după atâția ani, am simțit că pot fi altceva decât o mamă sau o văduvă. Am simțit că pot fi femeie, un zâmbet amar îi înflor pe buze. Și totuși, uite unde ne-a adus viața în acea liniște apăsătoare. Un telefon începu să sune în holul spitalului. Julieta tresări și sări să răspundă. Era o voce necunoscută, gravă și misterioasă. Doamnă Popescu, trebuie să veniți urgent. Sunt lucruri pe care trebuie să le știți despre Leonard. Nu este cine credeți, inima îi sări din piept. Ce vreți să spuneți? Cine sunteți? Întrebă ea cu glas tremurat. Nu pot vorbi aici. Veniți la adresa Strada Mureșenilor, numărul 14, în 30 de minute. Acolo veți afla adevărul. Nu veniți singură, telefonul se închise brusc. Julieta rămase cu receptorul în mână, cu mintea în ceață și cu o teamă pe care nu o mai simțise de multă vreme. Matei observă schimbarea expresiei mamei lui. Ce s-a întâmplat, mamă? Dar ea nu avea încă răspunsuri. Tot ce știa era că povestea lor abia începea, iar misterele din jurul lui Leonard erau mai adânci și mai întunecate decât și-ar fi putut imagina vreodată. În timp ce se pregătea să plece spre adresa misterioasă, Julieta simți o mână caldă pe umăr. Era Matei, care îi zâmb cu încurajare. Nu ești singură, mamă. Și astfel, cu inima grea, dar cu o hotărâre nouă, Julieta Popescu păși în noaptea Brașovului, spre o întâlnire care avea să-i schimbe viața pentru totdeauna. Seara se lăsase peste Brașov cu o liniște apăsătoare, iar străzile pietruite din centrul vechi se scufundau în umbre lungi, pictate de felinarele galbene. Julieta Popescu își simțea inima bătând cu putere în piept, fiecare pas pe asfaltul umed de ploaia de după amiază făcându-i parcă ecou în suflet. Rochia ei blomarin, ușor mulată pe talie, îi contura silueta matură, iar părul lăsat liber îi dansa pe umeri în adierea rece a vântului. În mâna tremurândă ținea o geantă mică, neagră, din piele fină, iar pe degete străluceau inelele subtile, semne ale unei eleganțe discrete, dar încă pline de viață. Matei o însoțea, cu privirea serioasă și pașii hotărâți. Ești sigură că vrei să mergem?
Întrebă el, încercând să-și ascundă îngrijorarea în spatele unei glume. Sau să ne prefacem că mergem să cumpărăm covrigi și să fugim la munte. Julieta zâmb slab, dar ochii îi erau plini de hotărâre. Nu, Matei. Trebuie să aflăm adevărul. Și nu putem fugi mereu. Au ajuns curând la numărul 14, pe strada Mureșenilor, o clădire veche, cu fațada scorojită și ferestrele înalte, cu obloane din lemn ce scârțiau în bătaia vântului. Lumina slabă de pe hol părea să ascundă secrete de demult. Julieta simțea cum o neliniște adâncă îi strânge stomacul, dar și o curiozitate de neoprit. Au sunat la ușa masivă, iar după câteva momente, aceasta s-a deschis încet, dezvăluind o femeie în vârstă, cu părul alb prins într-un coc neatent și ochii căprui, pătrunzători. Doamna Popescu? Sunt Ana. Am fost colegă cu soțul dumneavoastră și am câteva lucruri importante să vă spun. Julieta făcu un pas înăuntru, Matei urmând-o fără entare. Holul era plin de mobilier vechi, prafuit, cu tablouri cu peisaje montane pe pereți și o lampă cu abajur roșu stins care arunca o lumină caldă, dar sumbră. Vă rog, așezați-vă, spuse Ana, conducându-i către o cameră de zi mică, cu o masă de lemn groasă și două fotolii vechi. Îmi pare rău să vă aduc vești tulburătoare, dar trebuie să știți adevărul despre Leonard. Julieta simți cum sângele îi îngheață în vene. Spuneți-mi, vă rog, rosti cu glas stins. Ana oftă adânc și începu povestea. Leonard nu este doar un băiat simplu, prietenul fiului dumneavoastră. În urmă cu câțiva ani, el a fost implicat într-un scandal care a rămas ascuns publicului. Familia lui este legată de niște afaceri dubioase, iar el însuși a fost urmărit de poliție pentru o serie de incidente. Nu știu dacă ați observat, dar de ceva vreme, el părea schimbat, nu? A fugit de trecutul lui și a încercat să-și refacă viața. Julieta înghiț în sec, nu știam nimic. Leonard nu mi-a spus niciodată. Pentru că se temea să nu-l judecați. Știa că dacă adevărul ar ieși la iveală, totul s-ar prăbuși. Dar acum accidentul lui nu a fost întâmplător. Sunt oameni care vor să-l înlăture pentru ce știe și pentru cine este. Matei se încruntă, iar Julieta simți cum o furie rece îi urcă în piept. Trebuie să-l protejăm, spuse ea cu hotărâre. Leonard nu este doar un băiat cu probleme, este omul care mi-a redat speranța. Ana îi prit cu un amestec de compasiune și avertisment. Aveți grijă, Julieta. Nu toți cei din jurul vostru vor să vă ajute. Uneori, cei mai apropiați pot fi periculoși. Julieta zâmbea amar. Da, am învățat asta pe pielea mea. În timp ce ieșeau din casă, Matei glumi încet. Măcar știi că viața ta nu e plictisitoare. Dacă asta era o telenovelă, chiar aveam audiențe record. Julieta râse scurt, simțind cum tensiunea începe să se dizolve, măcar pentru o clipă. Dar în mintea ei se năștea o hotărâre de nezruncinat. Avea să lupte pentru Leonard, pentru iubirea care i-a prinsese sufletul, indiferent de umbrele care îi amenințau fericirea, pe drumul spre casă, în timp ce treceau pe lângă un mic restaurant cu mesele afară și lumini calde. Julieta simți cum un bărbat cu o privire ascuțită îi urmărea silueta. O umbră care părea că știe mai mult decât ar trebui, iar zâmbetul său rece îi făcu pielea de găină. În acea noapte, în timp ce restul orașului părea să adoarmă, Julieta știa că adevărata luptă abia începea, iar întunericul din jurul lui Leonard era mai adânc decât orice și-ar fi imaginat vreodată. Încet, Brașovul adormea sub mantia unui cer înstelat, iar în apartamentul modest al Julietei Popescu, lumina caldă a veiozei din dormitor arunca umbre dansante pe pereții încărcați de amintiri. Rochia Blomarin, încă așezată cu grijă pe spătarul scaunului, părea să păstreze urmele ultimei întâlniri, iar părul ei, desprins de subacul care îl ținea de obicei prins, cădea liber peste umeri, adăugând o notă de senzualitate discretă și matură. Julieta stătea în fața oglinzii, privind cu atenție fiecare detaliu al chipului său. Obraji ușor înroșiți, buze conturate cu un luciu subtil roz pal, ochii mari, pătrunzători, care ascundeau un amestec de teamă și curaj. Purtând un colier fin de argint cu un pandantiv mic în formă de frunză, ce-i scălda gâtul delicat, și cercei mici, de perle, care adăugau o notă de rafinament, simțea cum feminitatea ei renaște în ciuda tuturor încercărilor. În timp ce își mângâia ușor gâtul și clavicula expusă de decolteul modest al rochiei, își amintea de atingerea lui Leonard, de felul în care mâinile lui calde îi alunecau pe piele, făcând-o să se simtă vie din nou. Se gândea la acele momente furate, la privirile încărcate de dorință și la promisiunile nerostite care pluteau între ei. Dintr-o dată, telefonul vibra pe noptieră, rupând liniștea. Julieta tresări și se întinse să răspundă. Era Matei, vocea lui mai calmă decât se aștepta.
Mamă, am vorbit cu Ana. Spune că nu suntem singuri în asta. Că are cineva care ne poate ajuta să aflăm mai mult despre trecutul lui Leonard și să protejăm. Julieta închise ochii și ofta adânc. Atunci trebuie să ne întâlnim cu ei cât mai curând. Nu pot să las totul să cadă în uitare acum. A doua zi, în zorii unei dimineți ce promitea să fie plină de răsturnări, Julieta și Matei au pășit într-un mic cafenea din centrul orașului, la poalele tâmpei, unde o echipă neobișnuită îi aștepta. Un fost detectiv particular, acum pensionar, cu ochelari groși și o barbă albă. Un jurnalist local curios și o tânără avocată din Cluj, care se oferise voluntar să-i ajute. Detectivul, domnul Ionescu, începu cu o voce gravă. Am urmărit cazul lui Leonard de ceva vreme. Nu e vorba doar de trecutul lui, ci de o rețea de interese care se întinde mai departe de Brașov. Cei care îl vor dispărut vor să pună mâna pe niște documente pe care le-a găsit în timpul accidentului. Julieta își strânse geanta cu putere și întrebă: ce fel de documente? Și de ce ar fi atât de periculoase? Jurnalistul, domnul Popa, răspunse cu un zâmbet ironic. Documente care pot zdruncina niște afaceri murdare, legături cu politicieni corupți și oameni de afaceri fără scrupule. Leonard a fost la un pas să scoată totul la lumină. Avocata, Andreea, adăugă: trebuie să fim foarte atenți. Orice pas greșit poate pune în pericol nu doar pe Leonard, ci și pe voi. Viața voastră și a lui Leonard se află acum într-un echilibru fragil. Julieta simți cum sângele îi pulsează în vene, dar și cum o forță nouă o cuprinde. Atunci nu avem de ales. Luptăm. Pentru Leonard, pentru noi, pentru dreptate. Matei privi-o cu o mândrie pe care rar o mai arăta. Mamă, ești mai puternică decât credeam. În timp ce ieșeau din cafenea, în drum spre casă, Julieta simți o umbră care le urmărea pașii. Își trase geanta mai aproape de ea și făcu un glonț cu ochiul către Matei. Dacă vrei să ne spioneze cineva, măcar să fie amuzant și să aibă gust pentru modă. Nu să pară că a ieșit dintr-un film de groază. Matei râse, dar tensiunea rămânea palpabilă. Într-un oraș mic ca Brașovul, unde fiecare cunoaște pe cineva și fiecare secret se răspândește ca un foc de paie, Julieta știa că fiecare mișcare trebuia făcută cu grijă. Seara, în camera ei, în fața oglinzii, purtând un halat de mătase roșu aprins, care îi lăsa la vedere umerii și o parte din picioarele lungi, Julieta își promitea că nu va renunța. Dorința care o aprinsese în prezența lui Leonard nu era doar o scânteie de trecere, ci un foc care ardea cu o intensitate neașteptată. Și, indiferent de umbrele care îi amenințau fericirea, ea era hotărâtă să lupte. În noaptea aceea, când orașul dormea, o siluetă necunoscută se strecura pe străzile înguste, cu o pungă în mână, plină cu dosare și fotografii care urmau să schimbe totul. În umbra tăcută a munților, un secret vechi era pe cale să iasă la lumină, iar destinul Julietei și a lui Leonard era legat acum mai strâns ca niciodată. Și, în timp ce vântul adia peste acoperișurile roșii ale Brașovului, o întrebare arzătoare plutea în aer. Cine era cu adevărat Leonard? Și ce se ascundea în spatele accidentului care aproape îi curmase viața? Povestea lor abia începea, iar adevărul amenința să răstoarne totul în jur. În dimineața următoare, lumina bâlând a soarelui se strecură prin perdelele delicate ale apartamentului din Brașov, mângâind chipul Julietei care încă părea prinsă între vis și realitate. Rochia ei de in, albă ca spuma laptelui, îi mărginea talia cu o croială simplă, dar elegantă, iar sandalele aurii cu barete fine îi lăsau la vedere picioarele subțiri, pictate într-un roșu intens, care păreau să spună povestea unei femei ce refuză să fie uitată de timp și dorință. Părul îi cădea în valuri legere pe umeri, iar buzele îi erau conturate cu un ruj discret, care scotea în evidență frumusețea naturală și farmecul matur. În bucătăria mică, dar primitoare, aroma cafelei proaspăt măcinate se împletea cu mirosul dulce al cozonacului pe care Julieta îl pregătise cu grijă, în timp ce gândurile îi zburau la ultimele zile. Matei era deja plecat la facultate, iar casa părea goală și liniștită, dar în inima ei zbuciumul abia începea. Soneria sună dintr-o dată, iar inima îi sălâtă în piept. Deschise ușa și îl întâmpină pe Leonard, care a pășit înăuntru cu aceeași încredere și căldură care o făcuseră să se simtă vie din nou. Părul creț, încă ușor umed, îi încadra fața cu ochii verzi, plini de o intensitate neașteptată. Tricoul alb și blugii rupți îi dădeau un aer casual, dar privirea lui era încărcată de o profunzime care o făcea pe Julieta să-și uite grijile pentru o clipă. Bună, Julieta, spuse el cu un zâmbet timid, oferindu-i o sacoșă cu fructe proaspete. Am adus ceva pentru tine, ea-i zâmbi, simțind cum tensiunea dintre ei se topește ușor. S-au așezat în sufragerie, iar Leonard îi povesti despre planurile sale de a dezvălui adevărul despre trecutul său,
despre oamenii care îi amenințau viața și despre dorința lui de a fi liber. Julieta îl asculta cu atenție, simțind cum fiecare cuvânt îi încălzește sufletul, dar și cum teama îi strânge pieptul. Leonard, îl întrerupse ea ușor, nu ești singur în asta. Vom trece împreună prin orice furtună, el îi luă mâna în a sa, iar atingerea lor părea să alunge orice urmă de îndoială. Mulțumesc, Julieta. Tu ești lumina mea în această întuneric. Timpul părea să se oprească în acea cameră mică, unde două suflete rănite își găseau alinare unul în celălalt. Dar, în spatele ferestrelor, umbrele trecutului continua să se adune, pregătind o furtună ce avea să zguduie viețile lor pentru totdeauna. Mai târziu, în acea după-amiază, în timp ce Julieta pregătea cina, soneria sună din nou. Inima îi bătea cu putere când a deschis ușa și a găsit un plic misterios fără remitent. Îl desfăcu cu mâini tremurânde și descopere o fotografie veche, în care Leonard apărea alături de un bărbat în costum, cu o privire severă și ochi reci. Pe verso, un mesaj scris cu litere mari. Adevărul doare, dar eliberează. Julieta simți cum sângele îi îngheață în vene. Cine era bărbatul din fotografie? Și ce secret ascundea acesta? Asta era doar începutul unui joc periculos, în care fiecare pas putea fi ultima lor mișcare. În acea noapte, în timp ce orașul adormea sub lumina lunii, Julieta se întinse în pat, purtând un camison din satin roz pal, care îi mângâia pielea cu o răceală delicată. Se gândea la Leonard, la lupta lor, la dorința care o făcuse să simtă din nou că trăiește. Și, în tăcerea casei, o șoaptă misterioasă părea să-i promită că adevărul, oricât de dureros, avea să iasă la lumină, dar, în umbra întunericului, o prezență necunoscută o urmărea. Iar jocul abia începea.